eu sunt Anastasia, sunt studentă în anul întâi la Facultatea de Jurnalism și astăzi o avem alături de noi pe Georgiana, președinta Salut! de la Asociația Studenților de la Psihologie și Pedagogie din Iași. Salut! Cred că prima întrebare pe care vreau să ți-o pun este cum ai ajuns să faci parte din Asociația Studenților la Psihologie, gen? Sincer, un pic din greșeală. Când am intrat la facultate, am venit singură în Iași și nu știam exact ce să fac. Adică voiam să fac ceva în afară de facultate pentru că avem destul de mult timp liber și am găsit și eu formularul de la recrutări și am zis, interesant. Și ulterior m-am înscris, am ajuns și m-am implicat foarte mult în primul an, mai ales ca și voluntar. Ați avut multe proiecte? Da, m-am băgat în orice proiect vedeam, mă băgam în el. Și care crezi că a fost cel mai fain la care ai participat? Nu neapărat în primul an, de-a lungul facultății. Cel mai fain proiect la care am participat a fost gala aniversară de la noi, gala ASPP, chiar dacă ea e cumva la finalul mandatului, în mai. Asta pentru mine e un proiect de suflet, pentru că chiar dacă e un proiect simplu, e intern, e un proiect de suflet pentru că celebrăm cumva voluntarii, se alumnizează omuleți, nu știu, un eveniment la care se plânge mult, dar e frumos, că-s lacrimi de fericire. Și te-ai gândit în primul an, având în vedere că ai ajuns și, vorba ta din greșeală, partea asociației, că o să ajungi președintă? Nu. Din nou, nu mă gândeam. Eu am mai fost mandatul anterior, tot la mine în asociație, am fost coordonator fundraising și cumva îmi doream foarte mult să ajung în birou de conducere, îmi doream foarte mult să fac de apă pe departamentul meu, pentru că pur și simplu mi-a plăcut partea asta de la început și ulterior, pe finalul mandatului de coordonator, mi-a sclipărit așa în cap ideea, cum ar fi? Și am ajuns să candidez și acum sunt aproape pe finalul primului mandat. Felicitări! Și cum crezi că s-a schimbat perspectiva ta asupra leadership-ului de când ești? Adică crezi că ți era mai bine ca un simplu membru sau mai bine ca lider? Acum, sincer vorbind, nu știu dacă aș putea neapărat să mă întorc în perioada în care eram voluntar. Bine, atunci probabil nu știam nici foarte multe informații. Acum am început să cunosc mai multe domenii, dar cumva mi-am schimbat perspectiva pentru că am văzut ce înseamnă adevărat să conduci o echipă, pentru că până acum chiar nu știam. Și eram, hai, facem treabă, dar mai este și componenta asta de coeziunea echipei și mi-a lipsit un pic la început, dar după am început să învăț și a fost mai ok. Și care crezi că a fost cea mai mare provocare pe care ai avut-o, gen un eveniment sau... Nu știu. Culmea, cea mai mare provocare a mea am fost chiar eu. Culmea că sunt o persoană, eu, firea mea, sunt o persoană foarte vulcanică și temperamentul meu uneori aducea probleme în timpul ședințelor, să zic așa, dar că pe parcursul mandatului am îmbunătățit această latură și nu mă mai enervez din absolut orice. Sunt mai calmă, cum să zic. Crezi că au avut legătură într-o oarecare măsură și cu lucru în echipă? Gen, crezi că lucrezi mai bine pe cont propriu? Posibil, cred că așa eram la început. Eu sunt genul de persoană care parcă lucrează la corporație și probabil de asta am fost așa. Probabil, eu am fost învățată foarte mult timp să lucrez singură și probabil când am ajuns să lucrez într-o echipă, automat am avut probleme destul de mari. Dar e ok. Și ce calități crezi că ar trebui să aibă un lider de asociație? Nu știu, 5. Înțelegere, empatie, încredere, încă 2. Puțin perfecționism, nu foarte mult, și creativitate. Crezi că tu le îndeplinești pe toate sau crezi că mai ai de lucrat la... Mai am de lucrat la unele. La creativitate cel puțin mai am de lucrat. De ce tocmai la creativitate? Nu sunt o persoană foarte creativă. Nu, adică nici cu arta, chestii de genul ăsta, nu știu, să reinventez chestii, uneori am niște minusuri pe partea asta. Și ai avut vreodată un moment în care, nu știu, poate ai cedat și ai zis că eu renunț, nu mai vreau să fiu președinte, e prea mult de muncă sau chestii de astea, gen, care a fost momentul ăla, dacă poți să mi-l spui? A fost un moment, a fost chiar în sesiune. Sesiunea asta care... Da, sesiunea asta, culmea.
Da, pentru că era la un moment dat un cumul foarte mare, un carusel de emoții și, fiind și partea asta de facultate și multe examene, mi-a fost destul de greu și am zis că gata, eu renunț, nu mai fac, nu mai vreau, dar după am văzut că am reușit să trec peste toate cu ajutorul colegilor mei și atunci mi-am dat seama că echipa contează foarte mult pentru că oamenii cu care lucrezi te ridică, te ajută să te ridici de multe ori când ești la pământ. Și e curios pentru că eu sper că poate nu mă înșel, dar majoritatea președinților sau membrilor ai, nu știu, coordonatori de PR și așa, aleg să renunțe, adică să iasă în anul 3 de facultate din asociație și tu fix acum ai devenit președinte, adică e foarte gen cum de abia acum, gen de ce nu anul trecut, spre exemplu. Cumva am zis că am nevoie de un timp în care să mă pregătesc. Aveam posibilitatea să intru direct, dar am zis, nu. Adică dacă vreau să fac ceva, vreau să fac bine, nu vreau să fie doar ca să fie făcut. Și de asta am decis că eu vreau să mă pregătesc întâi, să învăț și apoi să intru pe o funcție. Și cum crezi că te descurci până acum cu licența și cu... Chiar foarte bine. Sunt o persoană care preferă să facă lucrurile din timp și nu-mi place să le amân așa pe ultima 100 de metri și eu zic că mă descurc destul de bine. Ce ai învățat despre tine în acest an de când ești președinte? Am învățat că cumva trebuie să ascult și părerile celorlalți. Să nu rămân tot timpul cu părerea mea este cea mai bună. Nu, și părerile celorlalți sunt foarte bune și că mai multe păreri, cu cât mai multe, cu atât mai bine, pentru că se pot combina și să ajungi la o variantă foarte bună. Și ai avut, te-ai înțeles mereu cu colegii tăi de asociație sau ați mai avut așa Am avut momente în care erau discuții puțin mai aprinse, dar de fiecare dată, la final, prieteneam din nou. Legat de Festudis, mi-ai spus că aveți o perioadă lungă de timp de când nu ați mai participat. De ce tocmai anul ăsta? Cumva eu anul trecut, tot așa în perioada Festudisului, țin minte că mergeam la facultate, eram pe Copou și am văzut parada Festudis, cum cobra Copou și eu am rămas uimită, eram ce se întâmplă aici, ce fac oamenii ăștia, de ce țipă, de ce sunt îmbrăcați în tot felul de culori nebuni și eram ce se întâmplă. După am aflat de paradă și am zis, mamă, ce frumos, ce eveniment cool și am zis, cumva poate anul viitor o să participăm și noi și uite că s-a îndeplinit visul, ca să zic așa, și anul ăsta participăm și noi. Și ce credeți că puteți aduce diferit față de celelalte asociații, gen? Ce credeți că o să cumva n-aș vrea să fac neapărat un termen de comparație cu celelalte asociații, pentru că noi dacă n-am mai participat de foarte mult timp, noi acum venim nu neapărat ca să concurăm sau ceva, să luăm puncte sau mai știu ce, nu, venim să ne distrăm, cumva să trăim experiența și nu știu neapărat dacă am aduce ceva nou, dar cumva ne-am aduce nouă, o experiență nouă. Asta aș vrea cumva. Ați muncit mult până acum, mă gândesc, de când ați aflat. Adică care a fost cea mai challenging parte până acum de când ați aflat că o să faceți parte din festival? Să adunăm omuleți. Să convingem omuleții, fiind un proiect nou pentru noi, la noi în asociație, omuleții pot fi puțin reticienți legat de acesta, pentru că nu-l cunosc. Majoritatea voluntarilor deja știu proiecte tradiționale, din vorbă în vorbă cam știu cum se desfășoară și le vine mult mai ușor să se înscrie. Festudis fiind un proiect nou pentru noi, omuleții au fost reticenți la început, dar acum ușor se implică. Și s-au implicat toți din asociație sau sunteți doar o parte care... Momentan avem doar o parte pe partea de organizare, dar după încercăm. Voi cât sunteți în asociație? Cam în jur de 200-250, cam așa. Mulți. Și cât sunt implicați până acum? Cred că avem până în 30 de persoane, dacă nu mă înșel, care sunt efectiv în organizare. Și care credeți că este publicul țintă, gen, al acestui eveniment? Clar, studenții care nu fac parte cumva dintr-o asociație studențească. Cred că pentru ei ar fi dedicat proiectul ăsta. Bineînțeles și persoanele care participă pentru experiență, dar clar și persoanele care nu au mai făcut parte până acum dintr-o organizație studențească sau nu au mai făcut voluntariat.
cred că persoanele respective ar fi. Și există un moment sau o parte din acest festival pentru care ești cea mai încântată, momentul pe care abia l-aștepți, în afară de paradă? Vreau să zic parada. Probabil momentul în care se fac probele la Palatul Culturii. Acela abia aștept să văd. Cum crezi că contribuie acest festival la dezvoltarea studenților? Ce crezi că îi învață? Cu ce pot să rămână după participarea la acest festival? Creativitate, foarte multă creativitate, pentru că am văzut și în anii anteriori cam ce idei creative veneau omuleții din organizații și rămâneam șocată când vedeam tot felul de mașinuțe, bărci, aripi, o grămadă de chestii și eram wow, da. Deci creativitatea este punctată în acest proiect. Și de ce crezi că nu ar trebui cineva să rateze Festudis anul acesta? Pentru că e experiență pe care poți să zici uneori că o trăiești o singură dată în viață. Fiecare ediție are ceva special și consider că orice persoană ar trebui să încerce. Pentru că e clar ceva ce trăiești o singură dată și altfel se simte cumva când faci ceva pentru prima dată. Și de asta. Credeți că există și activități pe care ați putea să le faceți cu elevii de liceu? Sau le-ați făcut? Sau urmează? Noi, pe parcursul proiectelor noastre, am încurajat tot timpul și elevii de liceu să vină la ele, mai ales că făceam și încă facem în continuare workshop-uri și conferințe pe diferite teme din psihologie și pedagogie. Încurajăm elevii să vină. În ultima perioadă am început să lucrăm cu copilași cu cerințe speciale. Chiar am avut o drumeție, ca să zic așa, la o școală din Roman, cu voluntari de noștri, da. Eu sunt din Roman. Ce fain! În care voluntarii noștri au mers și au interacționat cu copilași și copilași cu vârste între 8 și 14 ani, dacă nu mă înșel, și au asistat la orele lor și au văzut cum învață ei, pentru că copiii cu cerințe speciale automat au nevoie de o educație un pic mai luat așa, un pic cu mănuși, pentru că au, bineînțeles, cerințele lor. Dar au văzut și voluntarii noștri cam cum este să lucrezi și au trăit acea experiență și au interacționat chiar foarte frumos cu ei, s-au simțit foarte bine și cam asta. Și fiind în anul 3, voi mai faceți practica acum, din muncă de teren? Sau? Nu, în anul 3, în momentul de față la psihologie, nu mai facem practică, dar am făcut în anul 1 și în anul 2. Și cum a fost? Cum ți s-a părut experiența? În anul 1 am făcut practic în al doilea semestru și practic specialiști din mai multe ramuri ale psihologiei veneau la noi și ne povesteau despre activitatea lor. Ori ne arătau cazuri, făceam jocuri de rol sau am vorbit cu, țin minte și acum a fost o experiență wow, am vorbit cu o persoană care suferea din păcate de schizofrenie și am stat și am vorbit cu persoana respectivă pe cameră, că așa au fost condițiile atunci și am rămas șocată. A fost wow. Dar am avut și momente în care am mers, cel puțin în anul 2, mergeam pe teren, efectiv mergeam în cabinete și țin minte și acum că am mers la un spital de dializă și i-am pus un chestionar unei doamne de acolo care făcea dializă și am ieșit de acolo plângând. Deci a fost un moment, da. Ce frumos! Am o serie de întrebări fulgeri pentru tine, dar să răspunzi repede, cât de asculti. Curs de la 8 sau seminar de la 6? Seminar de la 6. Prezență obligatorie sau examen greu? Prezență obligatorie. Învățat din timp sau noapte de dinainte? Dar noapte dinainte tot timpul. Cafea sau somn? Cafea. Restanță sau mărire? Restanță. Proiect în echipă sau individual? În echipă. Coleg silitor sau coleg descurcăreț? Descurcăreț. Stat în primul rând sau în ultimul? Nu ultimul. Notițe frumoase sau poze de la notițele altora? Poze de la notițele altora. Scris pe tabletă sau scris pe foi? Tabletă. Profesor strict sau profesor de treabă? De treabă. Bibliotecă sau învățat în pat? În pat. Laptop sau caiet? Laptop. Grup de WhatsApp dat pe mut sau ții notificările deschise? Depinde. Seminar pregătit sau improvizație totală? Improvizație în mare parte a timpului. Pauză de cafea sau pauză de bârfă? De bârfă și cafea. Ok, asta a fost tot. Mulțumesc mult pentru timpul acordat. Mulțumesc și eu pentru ne vedem la Festudis. Yes, abia aștept.